Eu sunt timpul. Nu ai nevoie să mă vezi ca să mă cunoști. M-ai simțit în fiecare răsuflare, în fiecare plecare, fiecare gând care ți-a spus, nu acum. Eu sunt acolo când te grăbești și când amâni. Sunt acolo când îți spui că ai tot timpul din lume, dar și când, în tăcere, știi că nu e chiar așa. Știu tot ce s-a întâmplat și știu tot ce va fi, așa că îți pun o întrebare. Ce ai face dacă ți-aș spune că într-o zi foarte apropiată totul se va termina? Nu te avertizez ca să te sperii, ci ca să te trezesc. Dacă ți-aș spune că ai doar un an de trăit, sau o lună, sau un minut, ce ai face în acel ultim minut? Ai da un telefon? Ai plânge? Ai ierta? Ai spune, în sfârșit, ceea ce ți-ai ascuns în inimă ani de zile? De ce e nevoie de un sfârșit sigur? Pentru ca începuturile adevărate să devină posibile. Poate pentru că oamenii se simt nemuritori până când nu mai sunt. Poate pentru că trăim ca și cum moartea e o teorie, nu o certitudine. Dar hai să schimbăm perspectiva. Ce s-ar întâmpla dacă ți-aș spune că sfârșitul tău nu este aproape? Nu mâine, nu luna asta, nici măcar anul ăsta. Ai răsufla ușurat? Ai pune din nou pe pauză tot ce contează, spunându-ți că vei avea timp. Mai târziu? Adevărul este că tocmai incertitudinea îți fură viața. Pentru că atunci când nu știi când va fi ultima secundă, te porți de parcă ai avea infinitul la dispoziție. Și nu-l ai. Într-una din zile, o secundă îți va fi ultima. Nu va anunța nimic. Nu va avea milă. Nu va aștepta să termini ce ai început. Și când acea secundă vine, te va întreba, fără cuvinte, ai trăit cu adevărat toate celelalte secunde pe care le-am pus în palma ta? Așa că, până atunci, fiecare clipă e o șansă. Să spui adevărul, să îmbrățișezi, să ceri iertare, să iubești, să râzi, să riști, să alegi curajul în locul fricii, acțiunea în locul regretului. Pentru că timpul nu este o linie, este o colecție de clipe care vin una câte una, iar fiecare este unică, irepetabilă și complet a ta. Așa că nu mă întreba cât timp mai ai. Întreabă-te ce vei face cu această secundă, pentru că ea este tot ce ai, iar în ea se ascunde întreaga ta viață.